Salut și bine v-am regăsit pe acest canal. Eu sunt Tavi și astăzi o să facem gaming. Am zis în primul episod că o să fac niște gaming și am să încep cu Roblox, că alte jocuri nu prea mi-au venit în cap și Grow Garden, dacă tot e așa popular zilele astea. Așa că, da, eu mi-am făcut un cont nou că pe Grow Garden sunt mai avansat. Mi-am făcut un cont nou ca să încep de la capăt, de la început. Așa că hai să vedem. Și stați puțin. Acesta este numele meu, dacă vreți să mă adăugați să jucați cu mine. Accept oricine dacă vrea să joace cu mine. Da, nu e problemă. Că sunt la început și poate mă creșteți, vă crești și eu cu voi. Chiar rățiți. Hai să vedem. Am 20 de bani. Cumpăr. Ah, gata. Mă duc la grădină, chiar dacă era aproape. Pun aici. Și mai am una. Bun. Așteptăm să crească. O scoas. Stai așa. Bun. Ia să vedem. Le-am văzut 64. Le-am vândut. Bun. Așa. Mai iau încă niște morcovi. Oare bambus, bă? Ce ciudat e că m-am jucat până acum numai cu de-alea avansate, Sugar Apple, prostii. Și acum fac morcovi. Poate o să fac un episod și pe contul mare, dar nu să încep așa. E bun. De-te bă cu iepurașul tău. Ce-am făcut? 122. Bun. Așa. Ia să vedem ce pot cumpăra mai bine. Aoleu, bă. Inflația asta. Strawberry. Știu că se zice strawberry, dar melene. Punem aici. La început, până fac o grădină mai mare, le pun în același de asta, că decât să acopăr mai multe, să mă plimb pe hartă. Bun. Uh, Ia asta așa. Bun, bun. Și acum aștept să facă roșiile au la mine. Căpșunele. 40. Nu să mai am eu ceva. Bă, da. Ia stai, cât să facem nou în curând. Cât ăstea, nu mai știu să mă vorbește. Ăsta că cum am văzut ceva. Aici nu era, de-aia. G-Shop, unde e G-Shop? Nu l-am eu? Ce să? Să mă pun în cofi? Pun... Și să spuneți ce să mai fac pe acest canal, că idei nu mai am. Am făcut niște videoclip, un videoclip așa cu fața mea, dar în rest, cred că o să fac cu jocuri. Acum m-am gândit eu la Roblox, dacă tot e popular ăsta Grow Garden și mai dați idei, habar nu. Bă, eu tot apăs pe Celtis. Ah, ba nu, n-aveam nimic și eu încercam să vând ceva. Căpșuni, morcovi, grădinar adevărat. Să mai inventory. Acum, da, frate. Ia să vedem. Ce-a băgat în stoc, că nu m-am uitat. Dar mă disperă bambul ăsta, parcă vreau să-l iau. Morcov, cu morcovie baza. Ia. Le-am pus, mai bine nu le puneam. Bă, dar crezi rapid rău.
să mânți. Așa. Cât e un morcov? Este puțin că sunt curios. Chiar dacă, așa, da. O, bun. Ia aici. Ce să iau, ce să iau, ce să iau, ce să iau. Mai am niște strobi? Hai că mai am niște strobi. Uite că aici, ăsta le pun frumos, frate. Suntem eleganți sau nu? Bă, dar unde e, mă, G-Shop? Sunt cel nebun și nu-l văd. M-au atacat hackerii, ce? Nu are doar astea. La început n-ai voie G-Shop sau ce? Deja m-am nebunit. Hai să vedem. Ce-am făcut? Bun. Să vedem ce mai vine pe aici. 133. Păi da, nu că sunt bani să-mi iau și eu niște tomato. Crește, mai cât crește. Un... De se... Oare dacă cere altcineva de pe aici? Ce să-i cer, ce să-i... Da, și ăsta e la fel de sărac ca mine. O, bani. Dar are chestii bune. Așa, să mă crească mult. Rău de tot. Da. Bă, da, eu știam că era aici un Jill Shop. Dacă știe cineva de ce eu nu-l văd, să-mi spune și mie în comentarii. Am eu un bug sau ce? Nu se vede la începători? Bun. 171. Și acum pot să-mi iau blueberry. Să-mi iau sau aștept orange tulp. Parcă aș aștepta la tomato. De ce zic tomato și nu zic roșii? Am puțin engleză pe la gură. Așa. Folio. Bă, da, sunt doar eu cu... Mamă, cu ăștia doi. Opa, stai. Asta e așa că am întâmpinat niște probleme, dar am revenit. Uh, Între timp au crescut și roșiile astea. Așa. Bun. Dați că eu tac acum că mă concentrez. O, mi-o dai mie, bă? Mi-o dai mie, boss? Tu mi? Dă un cu nu mă săruta. Thank you. Oho, bă, haide. Direct. Nu vrea să-mi dea și un ibuleș. Hai să rămână, Ana. Thank you. Bă, te iubesc. Uite, bă, sau și puțin AFK. Și acum plec cu 100.000 de bani. De bani. De dolari sau ce zicește. Da, fix acum nu mai nimic în shop.
Bă, dar ce mă enervează, mă? Parcă aici era un... cum se numea? Că am și uitat cum se numea. Cred că e o eroare. S-a scos de pe piață? Stați că am vrut să verific ceva. Bă, da, ăsta... Thank you. Ăsta, bă, frate, m-a nenorocit. A, stai, mă. Nu, n-a vrut să mă dea mie, a vrut să o vândă. Cred că a vrut să vândă, mă. Nu mersi. Sau hai că îi dau, na. Ia ce de la mine. Uh, ce să iau, ce să iau, ce să iau? Bă, da. Hai că încep în forță. Așa. Îmi pun și... Hai să le pun așa în ordine, chiar dacă cândva o să le scot, dar măcar să le am acum așa în ordine frumos. Strawberry. Opa. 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 Da? Bun. Bă, da, ce mă enervează. Ia stai, mă. Starter pack. Aoleu, nu vreau. Nu o să română. Uh, parcă aș planta niște morcovi de ăștia, dar nu fac nimic cu ei. Îi scot doar dublu, atât. Stai că iau, na. Iau pe toți. Unde mi-au dispărut? Ah, chiar îți uite până aici. Până așa frumos. Bun. Uite. Aici a dat puțin într-o curbă. Bă, ca să știți. Bă, bun, așa. Nu te-ai frustrant că acum, așa de început, trebuie să iei fiecare fruct? Ia uite-l. Să rămână, bă, dar ce faci? Ești vânzătorul meu? E vânzătorul, ești donatorul? Nici nu, cred că nici nu mai vrea să-i spun mulțumesc la ăsta. Mersi, mersi, mersi mult. Bă, dar nu e vorbit, vine el la mine că mă vede mai sărac și îmi dă bani la greu. Ia, 53 de secunde. Hai, parcă aș vrea să bagi un fruct nou. Când ajung și mai puternic, mai bine dezvoltat, să se bagi un fruct nou de la bun. Așa. Dacă nu știi ăsta de ce mă învârt pe aici. E cea mai puternică sau de mi-a dat. Ia, 107. Bă, da, câți bani am? Ia, 9, 8, 7, 6. Și dacă vă place conținutul care îl fac, dacă vreți, să-mi scrieți și mie dacă vă place, ce să mai fac, ce jocuri, sau dacă să fac mai mult vlog. Nu știu ce vă place, moaca mea sau să mă joc și doar cu vocea mea.
Eu o să fac pe ambele, dar parcă aș vrea să readuc YouTube-ul vechi la viață, nu ăsta cu Brainrot sau cu ce mai era? Cu la Bubu. Ce naiba sunt prostiile alea? Bine, Grow Garden nu e nici el vechi, adică e și el nou, dar măcar nu e trendul ăsta copilăresc ca la Bubu sau prostii de alea. Nu spune că mi dai și pe aia, mă. Tomato... Adică, bă, da, lasă-mă, mă. Nu vine să mai zic. Mileni, așa zic așa. La uite, na, îmi vine să fug de el. Bă, dar asta vrea ceva de la mine. Nu dă toate itemele lui. Trebuie să le vână. Dă-mi cu anul. Câte mai ai, mă? Vinde-le și tu, nu mai da mie. 98. Eu ce să-i zic după mine. Uh, Stai că am și uitat ce am pus aici. Va trebui. Am primit un badge. Ia. Și, nu știu, cred că o să fac o miniserie... Stai că tremură vocea. O să fac o miniserie din Grow Garden, poate și alte jocuri. Mă gândeam la Squid Game, că s-a băgat și în Roblox. V-am zis, Roblox este o variantă așa de început de canal, dar poate pe viitor să fac multe alte jocuri. Spre exemplu, eu plănuiesc să-mi iau Hello Neighbor, chiar dacă e vechi, v-am zis, vreau să-mi iau jocurile mai vechi să mă joc. Cuphead, la fel, chiar dacă e vechi, a fost șmecher și eu o să-mi iau să postez. Dar acum, la budget, postăm cu Roblox, nu avem ce face. Și cred că următoarele episoade va fi cu Squid Game în Roblox. Și poate îți termin și Grow Garden. Și ca să știu că voi m-ați adăugat pe Roblox, că uitați, aveți numele meu aici, Tabi YouTube 999 și sunt un bacon. Înscrieți în comentarii numele vostru ca să știu, că nu vreau să dau la toți, că după nu mai știu, la- după am prea mulți prieteni și nu prea am, e ciudat să ai mulți prieteni să intre toți pe tine, nu știu. Sau unde vreau să intru să fiu mai liniștit, am un prieten și intră așa. Dar, da. Deci îmi dați voi, spuneți numele și când mă vedeți puteți intra pe mine să vorbim, să ne jucăm împreună, să facem videoclip. Și cam atât avem primul episod din Grow Garden.